Ave Maria, piena di grazia, prega per noi, prega con noi. Madre de riposo, Madre del silenzio, Madre obbediente, tu Maria. Ave Maria. Shalom! Pacea lui Hristos să coboare în sufletele voastre. Iubirea către Maica Domnului, pentru orice creștin, este o mare bucurie și un mare dar din partea lui Dumnezeu. Privind la mama noastră cerească, mama săracilor și a celor suferinți, prin prezența și exemplul ei în viața noastră, vom putea să ajungem a înțelege ce înseamnă a urma pe Iisus, a iubi pe Dumnezeu și mai ales a face voința lui Dumnezeu. De aceea, aș vrea să vă propun o rugăciune mariană continuă, simplă și sufletească, făcută cu iubire și încredere către Tatăl Ceresc. Această rugăciune mariană continuă o putem ruga cu un rozariu, pe care o folosim pentru Sfântul Rozariu, spunând în loc de Tatăl nostru, iată-mă, fă din mine ceea ce vrei, și în loc de bucură-te Marie, Maria, te iubesc, dăruiește-mi pe Iisus. Ascultăm cum se face această rugăciune. Iată-mă, fă din mine ceea ce vrei. Maria, te iubesc, dăruiește-mi pe Iisus. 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 Prin această rugăciune mariană continuă, simplă și sufletească, noi strigăm la Tatăl Ceresc, pentru ca prin mijlocirea Maicii Domnului și prin iubirea lui Iisus pentru fiecare dintre noi, vom avea puterea de a merge înainte, vom găsi pacea sufletească și vom lupta împreună cu Maria împotriva celui rău. De aceea, să facem această rugăciune cu încredere, să o recităm în fiecare zi, dar mai ales să crească încrederea noastră către Dumnezeu, care ne iubește prin Iisus, Fiul Lui cel prea iubit, și Maria, mama noastră cerească. În inima lui Iisus și a Mariei găsim un loc special pentru fiecare dintre noi, mai ales pentru orice creștin și om bun pe pământ, care încearcă dragostea lui Dumnezeu. De aceea, trebuie să deschidem sufletul și mintea pentru a simți prin inima lui Iisus și a Mariei cât de puternic poate fi prezența lui Dumnezeu în viața noastră. Cu încredere și speranță să ne rugăm la Mama Cerească pentru a învinge în luptă de fiecare zi. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare dintre voi prin mijlocirea Mamei noastre cerești. Piena di grazia,